Bine v-am găsit și mulțumesc din suflet pentru tot, pentru primirea și pentru tot. Am să încep cu niște poezii care sunt mai triste, dar voi continua cu ceva mai frumos. Da. Biserici de lumină. În anii sabatici, trecuți, petrecuți, timpul a însemnat viața. Pulsațiile destinului au devenit bătăile inimilor noastre. Îngerii s-au trezit să le apere sub aripile lor albe. În lumina vitraliilor, sufletele au devenit biserici de lumină. Iubirea a avut greutatea unei clipe de viață trăită frumos în lumină. Umbra timpului. Mi-a rămas mică umbra acestui timp, zile și nopți, îmi strâng timpul la jumătate de măsură. Orele strigă una la alta, nu mai pot să se supună măștilor, restricțiilor, răutăților de tot felul. Și eu ce să fac, sub umbra cărui timp să-mi adun clipele rănite de timp? Mai toamnă ca nici când. E toamnă în păduri, în priviri și în suflet. Mai toamnă ca nici când pe pământ. E toamnă în gânduri, în doruri, în lume și în multele inimi plângând. E o toamnă de sculță, frunzărită în cuvinte, ruginindu-ne zile și vieți și destin. E o toamnă îngenuncheată în timp și în paradoxuri, în calendare oarbe și în ceasul ruginind. Și parcă ar vrea să strige, să ne oprim o clipă, să-și regăsească seva al rugăciunii când. Mă mistuie. Mă mistuie dorul vieții trecute. Mai ieri alergam spre timpul iubire. Mai ieri împleteam timpul duios, timpul amintire. Visării i-am dat aripi să poată zbura dincolo de ființă. Mă mistuie dorul cărării spre tine, spre mine, spre noi. Mai ieri speranțele toate înălțau zmeie de lumină pe cerul sufletului. Mai azi i-am visat, de-a-mi crede, de-a-mi iubi. Toamnele căzătoarele, vin înspre mine culorile toamnei, îmi cad la picioare pe rând, mai întâi roșii, apoi galbene, mai apoi ruginii, mi se rup parcă din suflet. Eu știu că poți fi vinovat de prea multă dăruire. Și cu oricâte culori vor veni înspre noi, toamnele căzătoarele, cântându-ne tristeți, primește-mă în culoarea ochilor tăi verzi. Clepsidra cuvântului. Măsor timpul prin clepsidra cuvântului și tot nisipul mării îl măsoară curgând. Scoici sfârmate sub talpa timpului și a mea, sub umbra timpului și a mea. E o contopire de mări, o mare de cer, una de apă și una de nisip. Și zbuciumul timpului, val după val, clipă după clipă, trecere după trecere, dincolo de clepsidre și cuvânt. Pentru că mă îngabrez și în tema anului viitor, de citit o poezie, o altă poezie despre mare. Energia, energie vie, marea. Energie vie, marea, mă cuprinde în priviri, o cuprind în priviri, mă cunoaște ca fiind a ei. Energie vie, din energie vie, îmi cunoaște pașii și nisipui sărat și fierbinte, cu miile de scoici răscolite de valuri,
Îmi cunoaște iubirea și seninul și cuvântul renăscut înspre ea. Îți ating cerul. În largul tău, în largul meu, te cuprind în priviri mare. Și valul tău mă înalță și seninul tău mă cuprinde. Îți ating cerul cu inima, cu iubirea. Și ultima. La un dor distanță. La un dor distanță de sufletul meu ești tu. În aștept drum și cuvânt și gând regăsirii. La un dor distanță de tine, timpul mă privește în ochi cu fiecare clipă. Îi spun și lui, la un dor distanță de sufletul meu, ești tu. Daniela Barbara.